Sunt Tudor Felix din Târgu Mureș, m-am mutat în clasa 9 la București pentru ICHB. În 2025 am terminat liceul și am fost admis la MIT. Acum sunt în primul an de facultate. Pe parcursul liceului am explorat pasiunea mea și pentru fizică și pentru informatică și am participat la Olimpiade internaționale în ambele. România are enorm de mulți olimpici. E o mândrie enormă să stai cu steagul, să știi că singurele țări care au făcut la fel de bine ca tine, ca țara ta, sunt China și Coreea de Sud. La Olimpiada Internațională de Informatică din Bolivia, toată echipa noastră a luat aur. Această performanță au mai avut-o doar două alte țări. Statele Unite a luat o medalie de aur la Olimpiada Internațională de Informatică din Bolivia. Noi am luat 4. De 12 ori am stat cu steagul României în față și cu o medalie la gât și de 12 ori am fost mândru că reprezint România. Am început cu olimpiadele de când eram foarte, foarte mic. Țin minte că am început să programez pe la finalul clasei a 3-a. Când eram pe clasa 8-a, am venit la București să discutăm despre înscrierea la școală. Mama mea a primit o ofertă ca profesoară de matematică la gimnaziu și atunci am realizat că pot 4 ani să studiez la București, cu familia aproape și cu o pregătire care nu mai întâlnești nicăieri în lume și nu exagerez aici. Ce avem în România nu mai au decât poate chinezii ca standarde de pregătire. Pasiunea mea pentru fizică a început când eram foarte mic. Țin minte că eram fascinat de cum poți explica lumea din jurul tău cu numere. Am învățat că fenomene de la cele mai banale, cum ar fi o barcă trecând un râu, până la ce se întâmplă la viteze foarte apropiate de viteza luminii, ce se întâmplă la nivel cuantic, la nivelul la care legile fizicii cu care te-ai obișnuit nu se mai aplică, toate pot fi înțelese și intuite. Asta cred că e magia din spate. Cu suficient timp poți să dobândești o intuiție și pentru cele mai abstracte concepte. Am luat 3 medalii de argint la Olimpiada Internațională de Fizică în 2023, 2024 și 2025, 2 medalii de aur la Olimpiada Asiatică de Fizică, locul 1 și locul 2 la Olimpiada Europeană de Fizică în 2024 și 2025, medalie de bronz la Internaționala de Informatică în 2024, bronz la CIOI 2024, Centrala Europeană de Informatică, aur la Internaționala de Informatică din 2025 și argint la Centrala Europeană de Informatică în 2025. Care e mai importantă pentru tine? Cred că cea mai importantă medalie a fost Olimpiada Europeană de Fizică din 2024, când am luat locul 1 și aflasem punctajele. M-am dus la contestație. Primisem un punctaj mult mai mic decât mă așteptam. Am stat, am moderat. La final urcasem enorm. Cred că mi se dublase punctajul la experiment, dar s-a meritat. Am luat locul 1. Personal, fără ICHB nu eram nici aproape de unde sunt acum. Țin minte cum în clasa 9 începusem pregătirile cu doamna Enescu și eram un copil naiv care credea că poți să faci multe fără să depui foarte mult efort. A fost primul meu contact cu realitatea și am descoperit că nu, pentru a obține rezultate, pentru a învăța ceva, trebuie să muncești pe măsură. Ce am învățat cu doamna Enescu pe partea teoretică, ce am învățat din experimentele doamnei Davidescu, ce am învățat de la domnul Pătrășcanu, de la Casian. Toate chestiile astea sunt greu de pus într-o singură propoziție. Am obținut niște rezultate foarte bune pentru că am învățat cum să muncesc și am învățat de ce e atât de frumos să înțelegi fizica, de ce e așa de frumos să înțelegi informatica. O amintire care o să rămână cu mine toată viața e prima mea calificare la Olimpiada Internațională. După ce toate problemele au fost deschise, am văzut că eram pe locul 5. Am văzut că toată munca mea din acei 2 ani a dat roade. Am participat la 12 Olimpiade Internaționale, dar prima calificare va rămâne cu mine. Pentru mine, primele zile au însemnat preorientarea, au însemnat să îți faci primii prieteni, un program scurt de construit roboți. Încet m-am obișnuit cu campusul, am realizat că nu este ceva așa de ieșit din comun și mi-am intrat în normal. Cred că pentru mine cea mai mare provocare a fost să îmbin fizica și informatica. Să încerci să te pregătești pentru Olimpiade la 2 materii este destul de greu. Țin minte, ieșisem al 2-lea de la coadă sau ceva și eram complet dezamăgit. Anul acela nu mai aveam nicio șansă. Nu m-am dat bătut,
am continuat să muncesc și anul următor m-am calificat la Olimpiada Internațională. Am luat bronz, am mai lucrat un an și pe clasa 12 la final am luat medalie de aur. Riscul dat de inteligența artificială este foarte real și ne apropiem prea rapid de a avea sisteme mai inteligente decât noi. Și momentan nu avem nicio garanție că odată ce am ajuns la o superinteligență vom putea să o controlăm. E un risc pe care lumea nu îl internalizează. N-a intrat în discursul public, deși fondatorii Joshua Bengio și Geoffrey Hinton, laureați Nobel, încearcă să atragă atenția că nu avem niciun mecanism care garantează că modul în care dezvoltăm AI-ul în ziua de azi vom obține sisteme sigure. Și vedem deja atâtea pericole care pot apărea din cauza AI-ului. M-ar bucura ca mai multă lume să conștientizeze asta. Și personal văd riscul dat de inteligența artificială ca ultima problemă pe care o vom rezolva. Dacă o rezolvăm și avem sisteme de inteligență artificială sigure, mai inteligente ca noi, atunci specia noastră a câștigat. Punct. Cea mai șocantă chestie pentru mine e că una dintre primele chestii pe care sistemele de inteligență artificială le face bine este programarea. Stăteam foarte liniștit, fiind unul dintre cei mai buni 200 programatori din lume, credeam că AI-ul va avea ceva până ajunge la același nivel. M-a depășit deja și devine din ce în ce mai capabil la software engineering. Înseamnă că la un punct va ajunge capabil să se îmbunătățească singur. Avem deja exemple de articole științifice publicate în unul dintre cele mai mari conferințe din lume pe inteligență artificială, scrise complet de un AI. AI-ul a venit cu ideea de experiment, a făcut experimentul, a scris articolul, a scris paperul, l-a submis și nu numai că a fost acceptat, a fost una dintre cele mai bune 5% paperuri din toată conferința. Am văzut că modelele de acum 4 ani de-abia puteau să lege câteva cuvinte. Modelele de acum 2 ani puteau să scrie paragrafe, poate un eseu care se înțelegea și modelele de azi mă depășesc pe mine și pe cei mai buni olimpici din toată lumea. Avem modele care fac cercetare în matematică, capabile de a veni cu idei noi și știu și profesori de la MIT care, discutând cu sisteme, au venit cu idei noi pe proiectele lor. E o tranziție pentru care lumea nu este pregătită, toată lumea își continuă viața fără să realizeze ce urmează să se întâmple. Odată ce ai scos oamenii din economie, nu prea mai ai foarte mult control. Nu știu exact ce se va întâmpla, dar știu că în direcția în care ne ducem azi nu există nimic care garantează că umanitatea va supraviețui. Nu există nimic care garantează că ceva mai inteligent ca noi va vrea să ne țină în viață. Cea mai bună soluție e să cooperăm, să discutăm chestiile astea în sisteme guvernamentale. Ce a făcut umanitatea cu inteligența e absurd de impresionant. Ne obișnuim să trăim cu tehnologiile pe care le avem, dar inteligența ne-a adus la un nivel absurd pentru un om din savană, pentru unde am început. Puțin mai multă inteligență putem ajunge și mai absurd, dar hai să ajungem acolo în viață. Momentan, interesele mele principale sunt în domeniul de AI safety. Cum ne asigurăm că inteligența artificială este sigură. Sunt extrem de fascinat de cum se îmbină fizica și informatica pentru a explica mecanismele dinăuntru sistemelor de inteligență artificială. Putem să desfacem pentru prima dată un creier, putem desface, să analizăm ce se întâmplă înăuntru, să facem experimente pe ceva ce gândește. Oportunitățile astea de cercetare pe domeniul de inteligență artificială voi avea în principal în Statele Unite, pentru că aici sunt laboratoarele cele mai mari, aici sunt unde pot să mă văd eu lucrând în viitor. Așa că, din păcate, nu mă văd întorcându-mă în țară, principal pentru că vreau să continui pe cercetare în direcția asta. De reacția mea când am auzit întrebarea ce înseamnă pentru tine succesul ar fi să răspund ca Ronald Reagan: We win, they lose. Așa ca ultime cuvinte, sunt recunoscător ICHB-ului și tuturor persoanelor care m-au ajutat pe parcursul meu, care m-au învățat fizică, care m-au învățat informatică și tot ceea ce știu. Mă bucură enorm ce face școala noastră pentru fiecare generație de olimpici.